Salutare! Astăzi o să începem să jucăm seria de Witcher 2. După cum puteți vedea, jucăm varianta în Enhanced Edition. N-am mai jucat nimica din seria Witcher până acum, așa că pe parcursul filmelor o să mai pun întrebări de ce s-a întâmplat acolo, cum s-a ajuns acolo și de ce nu... O să mai am chestii care nu le înțeleg, dar probabil pe parcursul o să le dezvolt și eu. Dacă știți cumva sau puteți mă ajuta ca să nu mai stau să mai caut povestea pe internet, puteți să comentați în filmulețe. O să încerc să nu vorbesc când avem cât un cutscene. Haideți să vedem cum este jocul. Nu vrem tutoriale, nu avem de nevoie de tutoriale. În schimb, să vedem. Nu prea știu mai nimic despre sistemul de combat, despre ce și cum se folosesc skill-urile. Citate din cărți. Poate așa reușesc să fac și o legătura cu ce s-a întâmplat în prima parte, ca să nu fiu chiar în ceață în partea aceasta. O să las când avem cutscene-uri din astea cu texte și dialoguri. Aha, deci eu l-am salvat pe rege de la moarte. După aia am mai câștigat un război și războiul a fost câștigat cu un prețumis. Am înțeles. Deci nu sunt chiar încet. Vai, ce ăsta săracă pe el. L-au bătut de la uscat. Și ochii scoși. Mai și împiedică sărac. Acum nu știu dacă ăștia vin să mă salveze sau de ăștia fugem. Da, nu știu de ce am impresia că de aia fugem. De aia fugem, se pare. Sixes, Daddy needs you. Oh shit! Ha! 20 orange to Grandad. Looky there, he's awake. You daft! Don't go in there! Shut it, he's in chains, can't do a thing. Am I right, Master Geralt? Abia aștept să ies să-l mirelesc pe ăsta. Sper să nu dea și ăsta peste un Ramsay Bolton ca în Game of Thrones. Why? The dice didn't roll. Calling me a cheat? Take it back. Hai mă, luați-l la voltaie, poate așa evadă și Look, he's awake again. Monster slayer, my ass. A regular whoreson. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages who experiment. Deci acum chiar că abia aștept să-i mirelesc pe ăștia. Folks say they plow witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes. Enough! Take him down and put him in the interrogation room. Și veni Ali Baba. I'm not so easy to kill. Șmecheră căciună la fraier.
I don't believe we've been introduced. Vernon Roach. Nici nu știu ce... Hai că mergem pe miștocării. Fuck you. Foarte tare răspuns. Nasty. And after we've been through so much. Same side of the barricade then. Opposite sides of the table now. You can change that. You want me to sit on your lap? Ves! Unshackle him. Nu mă așteptam să dea astea cătușile jos. You will tell me everything you remember. The entire assault. And all that happened in the Solar. And if I refuse? I shall have to beat you. I've commanded the Special Forces for a while. Got good at beating others. You're a Witcher. You'd endure much. You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow, they'll publicly gut you, skin you, and hang you. Just like that? For nothing? No, for Temeria. Downright praiseworthy. Where should I start? It was a long day. I wish to hear the important bits. Hai să începem cu dimineața. Just so we're că clear on aici this, mai I was important. not eager to go into battle. But Foltest is not someone you refuse. Orice zi începe cu dimineața. Opa, asta nu-i singur în pat. Opa! Se distrează, omul. Păcat că e îmbrăcat în ismele alea de... Nu știu ce am impresia că o să înceapă să-mi placă jocul ăsta din ce în ce mai mult. Witcher, are you up? Cât l-o fi înjurat pe garda asta His acum... Majesty, King of Tiberia, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, milady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, milady. Witcher, Ce bagabontul cum iese. Și să mai uit un pic. Stupid war. Could have been such a beautiful morning. A war can never be stupid when waged by your king. Niciun război nu e deștept. A wise war is a contradiction, Triss. Then maybe you know just how I should advise our lustful monarch. Stop falling in love, sire no further bastards, and don't wage stupid wars. Genius. You know, these bastards could vie for the throne in the future? Then we'd have an even more senseless conflict. Which doesn't change the fact that... I know. Altest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined. But they're kings, one of whom we serve. And I'll see Foltest is summoned, protect him if need be. But once the castle falls, we leave. Did you dream of the wild hunt again? Mm-hmm. Dragon? One of the scouts swears he saw a dragon down by the river. Claims he ran into a Scoia'tael unit. That would have been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently bowed in prayer and he escaped. A dragon? In the midst of civilization? Please. Besides, does it matter? Witchers don't hunt dragons.
Or has something changed? Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon, although it could be a forktail or a slizzard. Maybe even an overgrown wyvern. The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends. Am vorbit despre dragon. Hai să vedem despre asasinul ăla care a încercat să-l omoare pe rege, de la Mirlitia. The unlucky assassin? How did the autopsy go? It was a nightmare. In the months since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that cart? Well, I wouldn't even call it a corpse. Foltest has some trust issues. Did you learn anything? His pupil suggested he could probably see in the dark as well as you. I couldn't put an age on him. The killer snuck past all the guards and nearly killed Foltest and me a month ago. And now you tell me he was a witcher? Possibly. I'm just saying what the autopsy showed. I haven't told anyone, nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out. You might be a savior, a king's witcher now, but masters can be as fickle as the cults they ride. Presupun că ăsta era un moment de la de WoW în care, vai, ăla era un witcher, dar dacă nu am jucat pe primul... I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest. The wild hunt. They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape reality. People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in time. I'm sure of it. De dragon vorbire, de asasin vorbire, hai, All cai. right. Time to look to the lustful king and his stupid war. I'll join you later. Aha, Attention! I said attention, imbecile! Where are you from, Lucky? You seek the king. He waits near the machine. Hack the serfs to have no mercy. Cards be with you. Your deeds will be forgiven. To battle! aha, deci am cu Xebu pe F5. Pe A F5. beautiful day for battle. Fear not, Excellency, we're out of range of their arbalists. I am no warrior, sire. I must admit, I prefer to joust verbally. Finally! Traitors of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor. How may I assist you, sire? Ăsta e gelos. We mount an sau assault today, and you'll be at my side. Follow me, gentlemen. Let's not keep the traitors waiting. Opa. Sire, you said we were out of range. That was a ballista, Excellency. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. A deadly and very costly weapon. An experienced crew can cock and release 2 bolts each minute. Yet it has one flaw. Your Grace, please take cover. The recoil of the arms is so strong upon firing that the weapon shifts. It simply cannot hit the same spot twice. I had no idea Your Grace was a learned military engineer. I'm not. I gave the Baroness those ballistae 2 years ago for her birthday. Poate bot ăsta. What say you, Excellency, of men who live in spite of such wounds? And what say you, Your Grace, of soldiers who inflicted them? Those who did this live no more. Băi, săracul, cum arată ăsta. Master Geralt, I wish to converse with you once the storm of battle has subsided. Forgive me, Excellency, but I plan to leave the royal court as soon as possible. Might I know why? Too often they take me for someone I'm not. What do they call you, soldier? Wait. You served with me at Brenneran during our foray into the Pontar Valley. Norman Sabre. Still an arbalist? Yes, sir. Fight has not been kind to me. Ha! Norman Sador, for your years of faithful service to the crown, I appoint you Decurion of the Arbalists. Onwards, gentlemen.
No reason to dawdle. Regele ăsta pare destul de popular, deși se bate pentru o femeie. Un război cam prostez, după părerea mea, dar Forgive my candor, Your Majesty, but n-ar fi primul. I must ask, what fate awaits the royal bastards? They're my children. If I hear bastard one more time, someone will die. Painfully. Your Grace, forgive me. But the laws of succession are irrefutably clear. Piss on the laws. I'll change them if need be. Above all, I'll not allow a band of treacherous barons to use my children as their banner. Your Majesty is entirely within his rights. Adam is dead, and I have no other children. This conversation is over, Excellency. Please retire to your tent. Black ones in my camp before a battle. What has the world come to? Nothing would make me happier than returning his shriveled head to Emir in a sack. But Triss Merigold insisted I be patient and courteous. Was I? Not Not quite. really. I actually saw His Excellency sweat. But that'll be our secret. You brought your sense of humor along. Have you learned anything about the assassin? Noi spunem lui asta că nu știe cine face după ea. Nothing new, sire. A month's passed and we don't know any more than we knew when we began. This investigation's going nowhere. My agents have learned little also. But we'll find the culprits. It's just a question of time. Now, for the battle. I want you at my side today. Then you may go where you please. Thank you, sire. Where are you aiming, imbeciles? Soldier! Spyglass! What is going on up there? The gods count at you, Very! Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume. Not 6 months ago, he swore eternal friendship to me. Quickly! How much higher? Trebuie să-l găsim pe ăsta de aici, pe țintă. Cum facem să tragă ea? Cred că acum trebuie să iau măsurători ca să îi dau unități la fraiere. Nu, e ăsta de aici. Să iau la cu pană. Three degrees. Did we hit the bastard? He ducked. Trebuia Damn să it! dau un pic mai jos. We'll get him on the walls. Follow me, Witcher! Dar mierlim noi pe fraier. Nu, acum chiar îmi place de You know, regele ăsta, e Witcher, de treabă. I'm prepared to forgive Louisa. All she need do is to kneel before her king. Very noble of you. Are you mocking me? Never mind. I'm certain Louisa will realize her mistakes. Besides, children should have a mother. I'm lost. It's quite simple. Louisa and I had a bit of a tiff. She made demands I could not fulfill. Understand? I think so. Count Vagabond Acesta moare. and others immediately intervened, all noble, all sympathetic. They claimed the evil king would take her children. They would protect them, even place them on the throne.
And the Baroness was duped. A motherly love used. In truth, they desire privileges that would weaken the throne. Going and country there, you white! And a long road at your toe. Look alive, men! Hail to the king! Where the hell are we headed? What the fuck do we want? Victory! This I like! Eyes on the bridge! We're nearly there! Weapons at the ready! Cred că o să fac un filmuleț pentru întregul prolog. Să vedem cât durează, în funcție de cât durează. That tower was ridiculous. It was designed to break the rebels' morale. A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets. If years of service have taught me anything, it's that the highborn don the best costumes and get the best vantage points, whether at a ball or in battle. But it's not the time for that kind of jousting, Witcher. Continue your story. Things went relatively smoothly after we came out of that tower. That is, until we ran into Aryan Lavalette. Să vedem cum a fost bătălia. Bă, când a avut ăsta timp să schimbe, frate? Ce se merge spre dintre ei? Ăștia sunt făcuți să arate ca francezii. După cum sunt îmbrăcați, după cum vorbesc, inclusiv pe ăsta îl cheamă Gerald. Îmi miră că nu s-a predat până acum. Cam place sistemul de combat. Lord Suxon, you shall push for the center aisle and bring down that gate. It's a good day to kill, your majesty! Follow me, gentlemen! For Temeria! Lord Swan, you and your men shall follow me. We must capture or otherwise deal with Aryan Lavalette in order to break the defenders' morale. Yes, Your Grace. Geralt, gentlemen, follow me! For the glory! Da, presupun că pe acolo trebuie să iau, dar momentan nu pot să trec din cauza arcașilor. Fall back, goddammit! I forbid you to die like imbeciles. Hear me! They've taken a good position, the bastards! If this persists, they'll pick us off like ducks, and I'm no duck. Any ideas? That ballista would do the trick. De ce să moară gărzile lui când poate să mă trimită pe mine? Mi se pare foarte normal. Mi-a salvat viața odată, acum vrea să scape de mine. Răsplat. Ia să mai dăm și un F5. Mai salvăm și noi din când în când. Opa. Gărzi. Kill the Witcher!
finishing move. Altă chestie care mă enervează e luptatul ăsta. E o punguță destul de mică care nu prea se vede. Vede că este făcut un joc de consolă. În general, la consolă trebuie să dai click-uri de-astea spamabile. Sper să nu aibă și combinații mai încolo de câte 3-4 butoane ca să scap de o săgeată amărâtă. Să nu îți iau pungile. De altă dată sunt zgârcit și vreau să iau tot ce ai pus. Și acasă. Mă enervează că n-au un buton de auto-pick. Hai să mai salvăm un pic. Nu mă să salvez. Îmi place faptul că are și finishing move-uri. Chiar interesantă treaba. Vedem ce mai trebuie să facem acum. Launch boat. Oh. The towermen! Storm the tower! The gods are with us! Din față arată foarte bine cu culga aia, din spate zici că e... Nici nu vreau să comentez ce zici că e din spate. Bă, ești nebun. Deci... începe să placă... Aoleu, le-am tăiat mâinile la fraier. Începe să-mi placă sistemul ăsta de combat. Ce mai trage unul pe săgeata. Care tragi, mă? Să-l mergem și pe ăsta, că nu se poate altfel. Asta mi-a părea, mă, nu știu ce mi-a pare. Puteți vedea destul de la sol sistemul ăla de loot. Nici nu văd ce mi-a picat. Raza e foarte mică. Dar sincer asta ar fi cam singurul de la avantaj până acum. În jocul îmi place destul de mult. A, și mă enervează și faptul că nu pot să sar.
omor și pe la copilul și mă, da. Sincer, nu știu ce mă ține să iau ăsta, pentru că oricum ajung la pușcărie și atât poate am. The door! Smash the door! Axeman, give me splinters! Din experiență știu că trebuie să ignori ținta mare și întâi să faci pe aia mici, e mult mai ușor. Ultima țintă o las la sfârșit. Nu putea să ne pice nouă ceva din ăla. Desist, or be put down like the rabid dogs you are! Aryan lava-led. This will be no easy task. Surrender, Aryan! You'll be treated with honor! Go plow yourself, king! Bury them in arrows! Come on, men! For Temeria! They're well shielded. You've got a better idea? I'll try to get inside. It shouldn't be hard if the archers provide cover. That's the son of Louisa and the old Baron, heir to these lands. He's hot-tempered but good with a sword. Be careful. I'll try to reason with him. Cover the Witcher! Haideți să vedem acum cum scăpăm de ăștia. E destul de agil ăsta cu sabia de măs. Nu mai stau să mai lutez, că ca sigur misiunile astea nu prea au ce să întâlce. Ținem cont de faptul că e un prolog. The famed Geralt of Rivia. You've fallen low, Witcher. Word has it you're one of the best swordsmen in the north. Time to test that rumor. Hai să lăsăm pe ăsta în viață, sau cel puțin să încercăm. Enough slaughter. Surrender and Foltest will treat you and your men with honor. And what guarantee is there that he'll not cut us down to the last? None. Foltest defiled my mother. Now he colludes with Nilfgaard. The king leads an army. You have but a few brave men and your honor. In a minute you may lose even those. Choose. Hear that, men? The king sends a witcher and we are to surrender, forgetting the very nature of honor and pride. We must choose. Shame or a witcher's sword. Is that how you would live? Will you bow your heads before Foltest? Never! You heard them, Witcher. Hai să Don't be a încercăm să fool. lăsăm.
This is no game. Your men don't need to die. Surrender, and the king will show mercy. My mother has seen enough of this king's mercy. What'll you do? Throw yourself on my sword? Run? He made mother a harlot, then denied her before all the realm. True enough. But no massacre, no misguided heroism will change that. Drop your weapons. Should anything happen to my mother, I shall find you and kill you. Acum sper să nu merlească regele pe ăsta. M-am chinuit și l-am făcut să se predea săracul, dar dacă s-apucă ăsta de el, mă apucă draci urât de tot. Arian Larbalet laid down his sword. Well, well. Have you spoken to him? Briefly. Just before they took him off to the torture chamber. The hard luck of a traitor. Continue. Păi, ma... Deci deja mă e While I rău. remember, what happened to the dragon? It destroyed half the castle. Killed hordes of soldiers and flew off. Where? In the general direction of Eden. To think it almost killed us all. Deci până la urmă apare și dragonul ăla care văzuse garda. Dar mă oftic foarte tare că l-a băgat pe ăla, l-a torturat, mă lăsam să mă gândeam să-l lase în pace. Arian Larvalet has surrendered the castle. Open up! And the Baron lives? Yes, he lives. I'm not spiteful. Open this gate, kneel before your king, and I shall show you mercy. Looks like we're stuck. Indeed, and my magic's no good here. The main force down in those boats is going to beat us to town. Want to head back to the tent? The camp will be nice and empty now. Opa, ăsta avea treabă neterminată de dimineață. Tempting. Look, the King's Special Forces. We want to see him! You doubt my words, dog! Open the gate now! S-a dus să făcut așa. Sire, Vernon Roach. Tell me, Roach. there's fighting in the town. A section of our forces crossed the river in fishing boats and swarmed the streets, burning, raping, pillaging. The Lavalets are making a stand near the temple. What of the Baroness? Alive and safely tucked away. Unsoiled, I heard. As he ordered, sire. She's fine, and beautiful as ever. The children were not with her. But you know where they are. In the monastery, but we've yet to penetrate that area. Cross, quickly! Opa, și-a venit și un dragon. Dragon! Take cover! To the hoardings! Protect the king! Run for the hoarding! I'd give my leg for a heavy crossbow right now. It's a dragon! I can't believe it! Marigold, stop admiring it and do something! It's not that simple! Before the brute turns my army to cinders! Witcher, how do you fight something like that? You don't. Dragon! Take cover! To the hoardings! We've got to get to the town. We might stand a chance there. Is it true you witches don't have a dragon? This one doesn't seem to know that. The gate! Do you want They're me at to the go over gate! and tell him? At them! Back up! I'll open the gate! Quickly!
Not you! Run! Go! Tris! The bridge is burning! Quickly, this way! Început să mă enerveze regele ăsta. Cam puțin cu dragonul, mă așteptam să-mi ia la Flowering cu el. dragon nearly reversed the course of the battle. The fighting should have scared it off. Forget the dragon. I need to hear how this story ends. You were at my side almost all the time after the bridge collapsed. Almost. Tell me how you got into the monastery courtyard. Am fost vagabond, frate, și am intrat. Auzi, ăsta era cu mine și m-a întrebat cum am intrat. Am fi crezut că visează. Ha! And they said we couldn't get near the walls. Half a day and the town is taken. Report! Fighting for the castle continues, and a group of rebels have barricaded themselves inside the monastery. What of my children? Likely in the church as well, sire. Fen took a priest to task, finally mumbled something about a passage neath the walls. It would take a week to get a battering ram in here. Axes, sire? That will also take time. But what other course do we have? This priest. What of him? What of this passage? I fainted before I could really get going on him. He's under guard below. You've some work to do, Commander. Yes, sire. Silas, you look to this door. Fen, come with me. Witcher, Your Grace. I've a mission for you, one suited to your abilities. Vernon can be persuasive, but he's also hot-tempered, at times losing both his self-control and his subject. You must try to find this other passage on your own. Succeed, and you'll be the envy of all Vizima. Soldiers loyal to the Lavalettes would never harm the Baroness's children. I shall be reassured as to that when I see them, not before. We must act quickly. The rebels are dispersed, in disarray. As dim-witted as they are, I fear they could conclude the children would make good hostages. Decât să-l aștept pe ăla să-l bată. All right, I'll go. I'm relying on you, Witcher. Where are those axes? Move your arses! Watch out for Fen. He's downright daft, that one. Și acum trebuie să mă plimb pe aici să găsesc un pasaj. Sper că pe aici, până ăștia. God help us! Ce jigoși? What have you done to her? Shut it. Time to pay your war tax. Gold and silver on the table, and shut your gobs! These people are unarmed. This is not your concern. Get out of here, now. Right. Sir. Let's go. Thank you, sir. Thank you. Be careful. You may not be so lucky next time. Find a place to hide. I must find my wife first. They herded her away with others like cattle. Good luck. O să jucăm ca și băiat bun, nu stăm să...
ce pare. Fire will cleanse your tainted souls. Faster with those logs! Faster with those logs! Deci nu putem să o luăm pe aici. Faster with those logs! Hurry up! We haven't got all day! It'll be better this way, for all of us. Faster with those logs! De acum înțeleg că trebuie să mă plimb din casă It'll în be better casă. this way, for all of us. You've no business here! Leave them alone. They're innocent. Innocent! They're with the lavalettes! Weeds that need to be ripped out with their roots so they won't grow back again! Treason spreads like the plague. No one will leave here alive. And you, stay out of this. I won't stand by while you murder innocents. So, what'll you do? Kill you. I was not after your blood! I have witnesses! Mercy. Let the people out and walk away. Unblock the door! I'll report this. Yeah, you do that. Să o raportez lui măta. Burn anything or touch a single woman, you sons of bitches, and the king will hear of it. Casa asta am fost. Cred că ne trebuie o cheie ceva. Leave us be! You're free. Thank you, my lord. Find a place to hide until this madness ends. But where? Suntem băieți buni, face totul pe moca pe aici. Letters. They burned down our homes! Made off with everything else! Gods, why? Quiet down, please, before they hear us and come back. Să vedem pe unde putem să o luăm. Bă, da, toate ușile sunt închise, mă. Ia, mă. Doar am un upgrade de armură. Hai, mă, upgrade de armură. Crafting component. Dar chiar noi tot am adunat, dar nu ne-am uitat ce am făcut cu el. Withstone, damage plus 20%. 20 de secunde. Momentan nu avem ce face cu ele. Cam un tortocheator așa asta pe aici.
care se dă pe ce să vedem. Am împărțit un pic de dreptate. Așa frumos. Deci noi suntem pe hartă aici. Și cred că ne cam îndepărtăm. Hai să vedem pe aici. Nu știu ce am impresia că mai bine stăteam să-l aștept pe ăla decât să iau un buio ca chiorul pe aici. What shall we do now? Ăștia nu pot să mă găsesc așa. Văd că aici mi apare ceva, da. Și asta e închisă și nu știu cum să o deschid. Mai bine să vedem. They've taken all from us, save our lives. Would you release us, soldier, sir? Rouse the troops, so to speak. We're innocent. Damn it. The king will decide. Anyone your know what fate. the law looks like? The wife wants me to get her some shoes. Hai zic că aici e cheia. Doamne, dată în accent. Eu nu m-am uitat în camera aia pe jos. What treason, my lord? Dacă este o trapă pe jos pe aici. They Pe burned asta nu down m-am our gândit să merg. homes, made off with everything else. God, why? Ce că să trecem pe aici, da. Nici aici nu lasă. Would you release us, soldier, sir? For eternal blood. Shut it. We're innocent. The king will decide your fate. Maybe you could make a speech, Witcher. Rouse the troops, so to speak. And now, whore sons, you'll answer I've always for been the treason. king's loyal subject. What treason, my Damn lord? it. We're simple. Anyone know what the law looks like? Politics. The wife wants me to get her some Other shoes. than lost, so you'll whimper like dogs. What will you do with us? The king will decide. Now, up against the wall and shut your traps. Da, mi-am dat vrăjile aiurea. Hai, ce trebuie să iau? Trebuie să caut cheia. For the Baroness!
M-am plimbat ca bou în camera aia acolo când trebuia foarte simplu să sparg un lămn nemurât. Deci că să bem o poțiune de pisică. Să văd că nu trebuie mie poțiune, mă descurc și fără. Opa, un zâmbălău. Deci pe moștri pică destule iteme. Se pare. Și am uitat să vă zic că știu că dacă mă bat cu oameni trebuie să folosesc arma de oțel și pe moștri cu cea de argint. Temeria Sword. Ia să vedem dacă e mai bună ca noastră. 11 cu 14 stil Sword. Și noi avem 11. Ne-am făcut primul upgrade. Apropo, de unde știu... Ah, greutatea. Cât pot să fac? Într-adevăr, rebelii nu i-au făcut nimic la copii. Dar dacă zomboloi ăștia sunt copii, ce-i să fac? Unde a apărut și-o pe citare? De-aia nu vedeam eu ăștia pe hartă, pentru că n-am viziune. De-aia îmi spunea omul să beau puțin. Nici mă ajunge în acolo. Putem să folosim altă rună? Asta pune capcane. Ingi. Mă aștept să fie pe aici ceva chestie de el. Să prindem toate torțile astea.
Asta putem să desfacem firma mai... Și ieșirea din asta. Stand your ground! Uitați-ne să schimbăm sabia. Stand your ground! Să înțeleg de ce sabia de argint ar avea efect mai mult împotriva monștrilor. Dar nu prea înțeleg de ce sabia de oțel are mai mult efect împotriva oamenilor. De ce? Că au mai multă armură? Dacă mi arată mie pe unul care e imun la decapitare, îl iau de nevastă. Altfel nu știu ce să zic. Și pe acolo nu putem. Dacă nu lasă să intrăm pe ușă, intrăm pe geam. Suntem persistenți. Vedem ordinele. Da, presupun că tiranii suntem noi. Nu zicea cimitirul și nimic ascuns pe aici. Să ne plimbăm un pic, că sigur găsim o prostie pe aici. Îmi băgau ăștia atâta spațiu pentru nimic. Doar buie. Se pare că doar buie. Doar buie să fie. Deși e destul de suspicios mormântul ăla acolo, cu capacul de socol. For the Baroness!
Cred că trebuie să mă duc pe undeva pe sus, pe acolo, să desfacem poarta. Și însă asta de niște obiecte. L-a încheiat, uite. Și acum să-i lăsăm pe șmecherii înăuntru. Și uite că avem și un cufăr. One letter go, ne-am mai ales cu un pic de armurică. Dar ale mele sunt mai bune, se pare. Și la... Da. Ale mele se pare că se pice, nu știam că mână și pice, dar... Este bine de știut. You have just become the most titled witcher in the world. And the wealthiest. I'll remind you of that when this is all over, sire. See, Vernon? Geralt succeeded. Lucky he did. The priest was downright discourteous and went off to meet his gods. I saw Scoia'tael on the river. Where? How many? What colors did they wear? Plough the elves. We'll tend to them later. The monastery awaits. Scoia'tael. This puzzle is beginning to come together, Geralt. You're either telling the truth or weaving a very convincing lie. I want to hear the rest. Foltest bastards. The Solar. What happened? Cred că o să terminăm filmulețul aici astăzi. Și o să vedem continuarea în filmulețul următor. Dacă vă place această serie și vreți să vedeți în continuare filmulețe, vă rog dați like, subscribe și dacă se poate și mai departe share, m-ați ajuta. De asemenea o să găsiți în descrierea acestui filmuleț și un link către walkthrough pentru Witcher 3, care îl face un prieten de-al meu pe canalul lui Teranu. Așa că puteți vedea în același timp Witcher 2 la mine, cât și Witcher 3 la. Până data viitoare, have fun!